Domnilor telespectatori, doamnelor și domnilor, prezentăm de o prezentare. Domnilor telespectatori, mai ai un coi? Ai un coi? Unul mic și unul mare. Ce diferență! Doamnilor telespectatori, vă prezentăm Meteo. Așa era, uite așa mă, vai! Așa era! Stai, mă duc! Tot acolo, de aici, bă! Nu te trec pe de aici. Ce faci un drept? Vă prezentăm Meteo. Astăzi o să fie foarte abundent. O să fie foarte abundent. Astăzi o să fie foarte abundent. O să ningă cu piatră. O să fie foarte abundent. Te-a urlat. Cum e meseria aia? Așa, mă întrebam. Mă întrebam. Să nu ies. Ai zis, mă? M-a zis, doamne, s-a pus de dreapta. Cineva! Vreau, doamne, la dumneata! I-am... I-am jucării și... Să mă duc, doamne! Ce se face? E aici? Este... Domnilor telespectatori! Aici e abundent! Aici, dacă